mică și se sparge și nu vezi o bucată și când bate soarele reflectă din oglindă și ia foc. Da, asta e foarte bine. Despre asta urma să vorbim la sfârșitul subiectului despre incendiile de pădure, cu ce nu trebuie să lăsăm noi prin pădure. Dar dacă tot ai început să vorbești despre asta, uite, de exemplu, mergem la picnicuri. Sau mergem la un grătar. Sau campăm undeva în pădure. Tot timpul să strângeți tot după voi. În primul rând este bine pentru mediu. Obiectele din plastic, din sticlă